Ia uite, proștii din alimentar. Bă. Acum dacă ar bubui, ce fain ar fi. Drogați. E benzină, e mâine și nebună. Da, numai benzină poate să fie sau... Benzină. În mod sigur benzină. Nu să fie atât de imbecil, mă. Uite bă că unii sunt imbecili, frate, ești nebun. Hai, mai dați foc. Ce fizică are. O ars perdeaua. Cum morții, mă, ți se dai foc la perder, să scoți afară. Hai, uite afară. Dacă era olimpică, mă. Pe bune. Nu le place când nu s-o prinde, cum s-o prins prima. Băi, cât de idiot. Aia, da, o lua foc și jos. Băi, să-mi jur, dați seama că lua foc și la etajul 2. Am foc și în camere. Dă-te, Vai. băi, te-ați mai mult decât idiot, mă. Băi, YouTube scrie pe ăștia. Poți să știi când se arată și pune. Speedy, poți să faci la tine de pe cont, nu? Ori și termopanul. Da. Stai să prindă becul, să vedem cum o da foc la perdea. Stai să pun pe pauză. Uite-te. Ia-și mirgul și curăță. Da, aia jos mai arde? Nu, nu. Da, mai arde. Mai arde, mă, nu vezi, mai arde ușor. Benzină. E, nu e benzină, e din aia. Aia, da, stingi incendiu cu paharul. Zici că ești oltean, stingi incendiu cu paharul. Speedy, ai 20 de tare să le... Auzi? Hai că s-au trezit și alea de lângă. Batman. Bă, pute prostia în ăștia, bă. Nu aprinde Nu becul. aprinde becul cu ochii. Hai să vezi oameni idioți aici. Cum da foc la geam, la termopan? Am dat foc la perdel, la draperit. Uite, uite pe Tarzan în chiloți. Uite acolo. Aia. Izbet. Facem shake acum. Izbet. Altfel crezi că știu cum ăsta. Bă, are ce-ori fumat, mă. Speedy, zi-ți medea și nouă. Bă, nu pronunțați numele. E nume de codă ăsta. Aș, marș. Ce era acolo? Stai că vine pedagogul acum. Stai că iară ia foc în mână. Stai, ia mă. Hai, hai, dai foc. Sau alcool, bună sanitar. Speră că pe față mare. Bă, ești drogat, mă. Drogații puli. Uite, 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 uite.
Diluant au. Să facă o pocnită de jos, o pocnită. Dar nu țigare. Hai, țigare. Hârtie, pula mea. Trebuie să fie ceva